știu, cred că tu știi. Hai tu. Hai, va. E rău și mi-o bine. Doar mâncare are afară, dar nu, de... Acum n-am timp de el. S-a lipit. Nu. S-a lipit. Ce faci, spanac? Odată. Man. Oh, ce fain se vede. Domnule Spanac, păi nu vei putea ghici niciodată ce facem pentru desert. Ok, trebuie să fie gen, asta e prima tură. Miau, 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 velicu, miau. Papanaș, nu? Am venit să învăț bucătărie, zic, am făcut shawarma, trebuie să vă uitați pe vodul, e și bestială. Kitty special guest. My man. Colțunaș. Puțișoare cu pesmet facem. Da, avem băgat cam mulți aici. Se spune și capacul. Sincer, aici cred că mai trebuie niște unt. Nu știu dacă o să încap toate aici, văzut drept. Mai am nevoie de niște unt ca să se facă ca lumea. Prin Twitch, jocul ăla cu pisica și descripția. Da, noi o facem în viața reală. Facem joc în viața reală. Gen, Big Dicks. Nici nu știu, cred că contul este un pic mai stabil de 62. Da, ia uitați diferența de unt. Gâtul e mai gras, cu ăsta e mai galben. Nu prea se vede. Ăsta e mai galben oricum. Și ăsta e mai alb. N-am lumină mai bună aici, pare rău. Dickies, da, Dickies. Facem ceva super special pentru un super chat. Care, da, facem deserte LGBTQ+, superb. Pare super cute. E fain rău, da. Că se lipesc între ele, dă-le la dracu. Deci chiar mă enervează, amuzat. Fac borș. Deci chiar mă enervează astea. Chiar m-am stresat. Deci pe cuvântul m-am stresat gomboții ăștia. Uite că încep să se ridice. Yay! La dracu. A, n-avem muzică, scuze.